Dar trimis cuțite, auzi, primesc cuțite. Eu nu știu de unde plăci. Da. Da, mă plăci. Nici un pic. Da, mă, așa, mă. Nici o picant. Bă, drept nu e picant. Hai mă. Nu poate să stau o poză, te apucă. Stai mă, ție. Hai, ia Și așa nu e stai. bine că e întuneric, uite, picior. Nu mai trebuie să stăm. Bă, al dracului nu vă știu, mă. Te filmezi, mă. A, da? Te-ai ajutat cu mine. I-am făcut lui Codruț la fel, haide. Haide, mă! Că tot vezi beculețul ăsta și zici că gata. Cricuie? Da. Îi dăm așa. Nu, bă. Și da, puțin aici. Te-a mai dusă? S-a dus tot. Nu s-a mai dus. Nu mai e rău. Vezi că ține de rău. Auzi, mă, vă aveam pe telefon.